Ceea ce voi face s-ar putea să stârnească zâmbetul unora. Voi recurge la un gest care să demonstreze în mod simbolic încă din prima zi hotărârea mea de a exercita maxim de transparent funcția de primar. În locul actualor uși de la secretariat și de la cabinetul primarului, voi monta uși de sticlă transparentă, astfel încât oricine să poată vedea dacă primarul se află în birou și lucrează. Al doilea gest va fi legat de programul de audiențe. Pe lângă programul legal de audiențe, pentru a demonstra concret deschiderea mea față de problemele cetățenilor, orice ploieștean va avea acces liber în biroul primarului. Eu cred cu tărie că primarul nu este un simplu angajat în primărie, ci este angajatul cetățenilor. Fiind independent, vă garantez că voi transforma primăria din sediul de partid într-o instituție care să servească exclusiv cetățeanul.